Ne-a zis ghidul nostru că aici se găsesc și broaște țestoase și rechini. Iar acum intrăm în peșteră. Practic se numește așa deoarece 7 soldați s-au pierdut aici în timpul celui de-al doilea război mondial și au murit pe insulă. Bună ziua din Puerto Princesa! Am ajuns aici acum câteva zile, după un zbor de o oră și un pic din Manila, iar acum ne îndreptăm spre El Nido. Transportul l-am luat de la o agenție locală și am plătit 10 euro de persoană și vom face în jur de 5 ore și un pic. Toată această călătorie spre El Nido a fost o întreagă aventură și încă nu s-a terminat, deoarece am luat cazarea pe ultima 100 de metri, mai exact aseară, și a fost destul de dificil să găsim o cazare cu review-uri ok, aproape de centru și în bugetul nostru, dar suntem curioși cum va fi. A venit și transportul nostru. Hello. Thank you. Era starea mucegai. Aceasta este camera noastră. Avem 2 paturi duble, o masă, un fotoliu, un laurențiu. Am plătit 195 de euro pe 3 nopți, din care 25 de euro a fost taxa de mediu. Ea variază de la cazare la cazare. Avem aer condiționat. Hai să vedem și baia. WC-ul, cadă, o oglindă. Mic update, am schimbat camera, mirosea foarte tare a mucegai și simțeam că nu puteam respira. Așa arată cea de-a doua cameră. Avem tot 2 paturi duble, televizor, aer condiționat. Avem și balcon, dar este prea întuneric ca să vi-l pot arăta. Și baia, WC, duș, ghivetă și fără oglindă. Bună dimineața! Aseară, înainte să ne punem la somn, am căutat o agenție locală ca să ne bucuim un tur, ca să putem explora această insulă superbă. Din câte am înțeles, sunt 4 tururi, A, B, C și D. Noi am ales turul A fiind cel mai popular. Lagune, stânci de calcar și ape atât de clare încât nu-ți dai seama dacă sunt editate. Știți acele peisaje din Palawan pe care le vedeți peste tot? Astăzi o să le vedem. Noi am ales un tur privat care a costat 11.200 de pesos pentru amândoi și sunt incluse și taxele de mediu. Bineînțeles că sunt și tururi de grup care încep de la 1.200 de pesos de persoană. Și fiind privat, putem să-l începem mai devreme și așa evităm mulțimea. A venit și ghidul nostru. Apa este puțin rece și ne-a ajuns până la talie.
Eu v-am zis că eu nu știu să not și am un pic emoții. Hello, good morning. Welcome to the Philippines. Este puțin înorat, dar sperăm că până ajungem la prima noastră locație, Big Lagoon, o să apară soarele. Island resort here in Cut first. Sit down, ligaya. No, sit down. Cut first. Yeah. Perfect. Which way? Facing that way? Yeah, facing it. Yeah. Oh, thank you. După 30 de minute am ajuns la Big Lagoon. Aici bărcile mari nu pot intra și a trebuit să ne închiriem un caiac care a costat 300 de pesos. Am ajuns, mai sunt câțiva oameni aici. Teoretic, dacă vii la o oră mai târzie, este plin, aglomerat. Acesta este genul de loc pentru care majoritatea oamenilor vin în El Nido. Iar Big Lagoon este cunoscută pentru acești pereți de calcar uriași și culoarea apei turcoaz. Aici găinti? Mai stânga? Laurețe! Aceste formațiuni au peste 300 de milioane de ani, iar în spatele lor se află și Small Lagoon. Iar acum ne-a zis ghidul nostru că aici se găsesc și broaște țestoase și rechini, dar să nu ne îngrijorăm deoarece rechinii sunt vegetariani. O glumă, bineînțeles. Uite scoicile cum sunt. Cum mă descurc la Orenci? Foarte bine, extraordinar. Uite peștișori! Unde? În apă! Trebuie să ai grijă cum dai. Uite arici. Arici. Oh, they are really nice. Deci în cazul în care călcați pe un arici de mare, este dureros și este indicat să mergeți la baie și să puneți oțet pe deasupra. Wow! Uite ce frumos arată!
Am văzut și o mini-meduză. Mini peștișori, mini-meduze. Sper să vedem o broască țestoasă, chiar îmi doresc. Și rechini, de ce nu? Zici că suntem într-un vis. Ca în Jurassic ziceau ăștia, că stâncile arată ca în Jurassic. Da, seamănă stâncile cu cele filmate în film. Așa zicea. Se aude ceva în pădure. Cred că sunt acei gândăcei. Probabil, da. Nu știu dacă se aude și în filmare. Umbră. Și să nu uitați protecția solară, deoarece soarele este foarte puternic. Da, e foarte important, dar soarele este foarte puternic și simți deja cât e ceasul 9. Nu, cred că am văzut ceva pești lungi acolo. Oare sunt mai mulți? Cred că ora la care am ajuns a fost perfectă, în jur de 8:40. 8 jumătate. 8:30, 8:40, da. Dar a fost perfect pentru că am avut acest vlog doar pentru noi, sau cel puțin nu a fost atât de plin. Am văzut aici broască țestoasă. Unde? Uite aici. Ah, Stai, încet. Da, stai, în dreapta. Stai, nu mergi spre ea, Laura. dar nu merg. Nu ai văzut culorile astea? Da, arată superb. Iar acum intrăm în peșteră. Trebuie să mergi încet, Laura. Poți să te ajuți de astea. În dreapta. Acolo. Ce mergi pe așa? Da? Hai că am reușit. Între timp am rămas fără baterie și ne-am întors la barcă, iar acum ne îndreptăm spre următoarea locație unde vom face snorkeling. Laura o să meargă la snorkeling.
Eu o să-l aștept aici pe barcă. Pregătit? În jur sunt și vânzători pe bărci care au băuturi, nuși de cocos. Poate când se întoarce la ori vrea să bea ceva. E minunat ce este sub apă. Este prima oară când fac snorkeling, dar vreau să zic că totul a fost superb ce am văzut. Apa este foarte sărată. Se pare că au mai venit niște bărci să facă snorkeling. Destul cu notatul, mergem să luăm o mică pauză și să luăm prânzul. În spate. Această insulă se numește Shimizu. Se numește așa după un diver japonez care a murit în explorarea acestei insule și este îngropat tot aici. Iar înainte de asta, această insulă se numea Takpao și înseamnă zonă de odihnă. Iar aici ghidul nostru o să pregătească prânzul și o să mâncăm. Pe plajă se găsesc și corali, aceștia nu mai au viață. Unii dintre ei sunt albaștri, roșiatici sau albi. Tocmai am văzut urme și de vărani, sper să nu ne întâlnim cu vreunul. Iar dacă în turul vostru nu este inclusă și masa, aici se găsesc niște tarabe cu chipsuri, băuturi, cocos și înghețată. Acesta este prânzul nostru. Avem curry cu pui, pakbit, adică niște legume, pui adobo, noodles, creveți și, bineînțeles, orez. Mâncarea este delicioasă și nici n-ar avea cum să fie altfel cu acest peisaj. Am terminat prânzul, iar acum ne îndreptăm spre Secret Lagoon. O să fie interesant.
Aici este Secret Lagoon, l-am lăsat pe Laur să exploreze, deoarece intrarea este mică și treci efectiv printre stânci. Și dintr-o dată se deschide o lagună secretă ca un anfiteatru natural. Eu sunt claustrofobă, plus că nici nu știu să înnot, așa că am decis să las pe el și abia aștept să-mi zică cum a fost. Just practice water. Practice water, mix water inside. Și acum intrăm în Secret Lagoon. 5 pesos entrance fee. Sabi niya ng entrance fee no? Punta na to guys, nakaputol na to. Yeah. Aici, când apa este mare, trebuie să înnoți prin intrarea asta îngustă. Îl văd pe Laur, a terminat și se întoarce către barcă. Cum a fost? Am vizitat Laguna Secretă, este foarte frumoasă. Apa în interiorul ei este mult mai rece, deoarece este înconjurată de aceste roci. Ne îndreptăm spre a 5-a oprire, plaja Seven Commandos. O să facem în jur de 30 de minute până acolo, iar acolo vom avea un moment de relaxare. We are gonna be relaxing in there. Aceasta este insula Seven Commandos, practic se numește așa deoarece 7 soldați s-au pierdut aici în timpul celui de-al doilea război mondial și au murit pe insulă, iar oamenii au denumit insula după ei. Nu se știe sigur, dar așa spune legenda. Foarte mulți palmieri, aici este și o zonă unde poți juca volei, în spate este un bar. Foarte frumos. Un loc complet de relaxare. Oficial pot să zic că am ajuns în paradis. Nisipul este fin, apa este turcoaz, iar de vibe, ce să mai zic, este unul foarte bun.
Am terminat pe ziua de astăzi și ne întoarcem de unde am plecat azi dimineață. Aceasta a fost barca noastră de astăzi, Viajeros. Palawan este una din cele mai apreciate insule din lume, iar acum înțeleg de ce a fost votată recent cea mai bună insulă din Asia. Cred că s-a meritat acest tur, am putut vedea peisaje ireale. Sfatul meu este să mergeți cât mai dimineață, deoarece o să aveți astfel o experiență cât mai autentică. Am avut noroc și de ghidul nostru, care a fost pe tot parcursul călătoriei alături de noi. Iar dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați să dați like, share și subscribe și ne vedem în vlogul următor. V-am pupat!